Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 19 august 2023. Învață să te detașezi. Iisus le-a zis, veniți singuri la o parte într-un loc pustiu și odihniți-vă puțin. Marcu 6, versetul 31. Este curios și interesant faptul că generația cea mai tehnologizată din istorie este și generația care are nevoie de cele mai multe medicamente. Iar Sfânta Scriptură a prevestit lucrul acesta. Dumnezeu i-a spus lui Daniel că în zilele de pe urmă, cunoștința va crește, scrie în Daniel 12, versetul 4. Noi suntem aceia. Un cercetător afirma că ne-am antrenat creierele, citez, să treacă rapid prin universul de mesaje și informații, căutând mici fărâme de exaltare. Noi căutăm neîncetat lucrurile de suprafață, nu săpăm niciodată prea adânc, și apoi trecem la următoarea distracție, iar nivelul de stres crește în moduri pe care abia dacă putem să le înțelegem. Am încheiat citatul. Întrebare. Când a fost ultima dată când te-ai bucurat de o pauză neîntreruptă fără să te simți vinovat și neproductiv? Sau îți faci măcar timp să reflectezi și să-ți reîncarci bateriile? Ca să eviți sindromul epuizării profesionale, așa numitul burnout, trebuie să faci următoarele. 1. Să recunoști semnele. Dacă toată ziua intri pe rețelele de socializare și trimiți mesaje electronice și cu toate astea te simți în continuare singur, înseamnă că tehnologia nu te ajută, ci îți domină viața. 2. Să faci ceva în această privință. Fă-te indisponibil o scurtă perioadă de timp și vezi ce se întâmplă. Lumea nu se va sfârși, te asigur, iar ție îți va face bine. Un al treilea lucru de făcut. Să înțelegi că ai de făcut o alegere. Persoanele care cred că trebuie să fie disponibile 24 de ore pe zi își exagerează importanța sau controlul pe care ceilalți îl au asupra lor. Un al patrulea lucru de făcut. Să stabilești limite. Las-o mai moale cu e-mailurile, mesajele de pe telefon și rețelele de socializare. Chiar ai nevoie de toate acele informații pe aceeași temă? 5. Răspunde la e-mail-uri și mesaje doar dacă este cu adevărat urgent sau important și la ore rezonabile din zi. Și 6. Stabilește-ți un orar și respectă-l. După câteva minute de navigare pe internet, întreabă-te, chiar trebuie să mă ocup cu așa ceva acum? Domnul Iisus a spus, veniți singuri la o parte și odihniți-vă puțin. De ce? Pentru că dacă nu te detașezi, riști să te dezintegrezi.